În septembrie dumneavoastră ați venit la demararea lucrărilor pentru realizarea acestui obiectiv. Ați promis că noi, când suntem gata cu investiția, veți veni să pornim sistemul de reabilitare a infrastructurii principale de irigații din Gălățui Călăraș. Avem în implementare Programul Național de Reabilitare a Infrastructurii Principale de Irigații. Așa cum l-am aprobat în etapa 1, avem 39 de amenajeri, în etapa 2, 46 de amenajeri și 3 amenajeri în etapa 3, pentru o suprafață de peste 2 milioane de hectare. În momentul de față, Agenția Națională de Îmbunătățiri Funciare are șantiere deschise pentru 47 de amenajeri. La ce suprafață irigabilă ați ajuns acum? A sărit 1 milion? 1.400.000. Deci în momentul de față, Agenția Națională de Îmbunătățiri Funciare, față de 2016, am pus la dispoziție de la 347.000 de hectare, 1.400.000 de hectare canale pe 2.000 de kilometri plin cu apă. Da. 2.000 sau 1.700? 1.700 și pentru anul trecut au fost pe cele 1.200.000 de hectare, 1.700 de kilometri de canal. Pe 1.400.000 de hectare sunt aproape 2.000 de kilometri. Deci avem 47 de obiective de investiții, practic sunt șantiere deschise în momentul de față în toată țara. Avem 37 de obiective pe care... Aveți cumva poze aici? Să ne arătați și nouă cum era și cum e acum? Da. Ia să vedem. Primează domnul Daia. Oprește-te la început. Nu, aici sau? Da. Deci aici. Aici avem amenajarea. În stânga ce era, nu? Da, stânga ce era, în dreapta cu mare. Și ala fusese pe vremuri canal de irigație. Da. Nu s-a irigat 20 de ani acolo și l-am descoperit. Practic era stupa, nu se mai vedea canalul de irigație. Este vorba și de... în dreapta ce e acum? Este acum, e vorba de Manoleasa, județul Botoșan, care funcționează la parametrii normali. Ia, hai să mai vedem. Aici este tot pe Manoleasa canal, aici este practic bazinul de refulare. Bazinul de refulare cum era înainte, bazinul de refulare plin cu apă, când am pus la fermier pentru irigat în campania de irigație. Aici este o amenajare erificie în stânca din județul Botoșan. Ce în stânca am găsit noi? Așa am găsit stația. Și așa e acum. Acum, da? Așa am găsit pompele tot la stânga Ripiceni, cu stația cum arată în partea stângă. Așa le-am reabilitat și le-am pus în funcțiune în partea dreaptă. Aici era, așa am găsit panoul de comandă, practic, automatizat. De comandă? Da, da. Și era jefuit. Da. Și acum așa arată automatizate cu panouri zimă. Sunt acolo. Aici este pentru... Aici nu se inundase? Da, da. Este cea de la Haret care am pus-o pentru prima oară în funcțiune din cei 5,7 km din Sirebărăgan. Această stație a fost inundată, se și vede aici că a fost inundată peste camera pompelor. Am făcut lucrări ca să nu mai avem probleme cu inundația, am recondiționat toate pompele, am schimbat tot ce înseamnă partea de motoare, parte de pompe și funcționează și am avut în jur de 1.500 și o extindere de 3.500 de hectare care se irigă acum din canalul Sirebărăgan din primii 5,7. Așa arăta stația de la Hare, așa arată acum în partea din dreapta. Așa erau canalele, așa le-am găsit. Pe ce canal? Nu mai era niciun canal. Nu mai era. Era plin de pământ. Da? Așa am făcut. Aici era bazinul de refulare la Haret, practic. Așa l-am găsit. Și așa arată prin coapă din de unde irigă acum fermierii. Aici avem la Ostor Vorbotiva, în județul Hunedoara. Practic, era un canal al nostru de irigații, care este o amenajare foarte... foarte bună, întrucât această amenajare este pe sistem gravitațional, practic fără consum de energie și tot. Am găsit canalul așa, nu, abia l-am descoperit pe sistem de GPS, l-am făcut și am dat apă pentru irigație în județul Hunedoara. Aici este la Oltenița, tot pe Călăraș. Așa a fost stația. Stația a fost pusă la șantierul de la Giurgiu. În momentul de față se vor face legături și în 2 săptămâni vom da apă cu această stație, care tot de 20 de ani n-a irigat.
Ne dați și nouă comparațiile astea, domnul ministru. Bine, dau, domnul. Ca să le prostocolim noi așa și în mai țară. Avem să... din astea, că aici smute, avem o altă amenajare care am pus-o, care n-a funcționat în ultimii 20 de ani. Așa arăta stația și conductele la Salcia, în județul Mehedinți. Acum așa arată și se irigă în perfectă stare. Așa arăta bazinul, practic, nava era pe uscat. Nu am găsit fir de apă unde era nava, era pe uscat. Și acum am decolmatat priza, am încercat să ducem râu, așa era bazinul de refulare, era conductelor unde trebuia să vină canalul. Explică ce e cu nava aia, că oamenii care nu sunt de specialitate nu înțeleg. Nu e o navă care circulă. Nu, nu, este o navă... E un șlep pe care stau pompele. Pompele care se... să aducă, să tragă apă din Dunăre, să ducem în... Se formată asta. Aici este bazinul de refulare a stației de la Salcia. Asta e domnule, ce ai făcut? A dat 2 ani de zi? Da, nu. Atâta muncă pentru asta? Aici avem un județul Ilfov. Am mers aici aproape de București, am descoperit această stație SPA Jilava, care era practic astupată de pom, de toate astea. Așa arăta înainte stația din Jilava. Mai știa cineva de ele? Nu. Mai știa nimeni. Era canalul plin de molos din oraș. Era zona de depozitare a deșeurilor orașului. Da, așa era stația de la Jilava, așa am găsit postarea asta. Bun. Hai să spunem câteva cuvinte despre ce am făcut noi pe agricultură. Că dincolo de vorbele de la București, meșteșugite și, mă rog, care nu prea au legătură cu realitatea, asta e realitatea din România. Sunt lucruri pe care o să puneți mâna, o să le vedeți. Câteva realizări. Plata subvențiilor la timp pentru fermieri, spre deosebire de... Cu ce să ne comparăm, domnule? Că n-avem ce. Tehnocrații n-avem cu ce, că ei au dat cu un an după. Pentru faptul că ne-am ținut de cuvânt și am dat subvențiile nu numai la timp, dar și în avans. Da, în aceste momente, doamnelor și domnilor, se dă drumul sistemului de irigație din cadrul amenajării Gălățui Călăraș. Cel care a prezentat proiectul este Florin Barbu, președinte Agenția Națională de Îmbunătățiri Funciare. Liviu Dragnea, în calitate de președinte al PSD, participă la această inaugurare, dus acolo de ministrul agriculturii Petre Daia, pe care l-a și ironizat, ați văzut, ușor în urmă cu câteva momente. Ne vom întoarce la Liviu Dragnea în momentul în care va face declarații politice.